Mă numesc Rusu Laurențiu. Sunt elev în clasa a 7-a, Gimnaziul Învățămanu Pârlița Ungheni. Voi prezenta muzeul personajului literar Smaranda din opera literară Amintiri din copilărie, scrisă de Ion Creangă. Mama nu poate fi veșnică, dar poate fi o veșnicie, respectul și dorul pentru ea. Pentru oricare din noi, mama este acea ființă care poartă în lume iubirea, speranța și bucuria. Este adăpostul grijilor noastre cotidiene, e însăși protectoarea familiei. Ea înseamnă casă și fericire, liniște și libertate, lacrimă și zâmbet, nesomn și energie. Așa era mama în vremea copilăriei mele, plină de minunății, pe cât mi-aduc aminte. Vă invit cu mare drag în muzeul virtual al personajului literar Smaranda, din opera Amintiri din copilărie. În pragul ușii așteaptă cu mare drag oaspeții Smaranda Creangă, mama lui Nică, care te invită să savurezi cele mai nostalgice amintiri din viața reală a unei familii dintr-un sat moldovenesc. Iată poposit în camera în care își ducea viața numeroasă familie. Aici sunt obiecte ce au aparținut familiei Creangă. Icoana Candela și Ceaslovul. O atracție deosebită îl are colțul de la răsărit, unde sunt icoana, Candela și Ceaslovul. Aceste exponate reprezintă dăinuirea credinței din generație în generație. Masa și oalele de lut. Masa la care Ștefana Pietrei o lua pe Smaranda Creangă, pe Nică și restul și aduna pentru a se fructa din merindele gătite de mama. Și când căuta mama să smântânească oalele, smântânește Smaranda, dacă ai ce. Soba cu horn și cuptorul din odaie. Soba cu hornul, unde lega mama o șfară cu motocei la capăt de crăpau mâțile jucându-se cu ei. Stâlpul hornului sugerează liniștea și pacea întreruptă de jocul nevinovat al copiilor. Patul și covățica de legăna copiii. Unul dintre paturile pe care Nica Smarandei își găsea odihnă după o zi de zbenguit. Nică, dragul mamii, vezi că tatăl tău e dus la coasă, că ce scutură ovăsul celași pe jos. Și eu, asemenea, nu-mi văd capul de trebi. Tu mai lasă drumurile și stai lângă mămuca, de-i fățevi și leagănă copilul. Războiul de țesut, furca de tors, covorul moldovenesc, prosoabe, straile familiei și lada de zestre a Smarandei. Exponatele acestea reprezintă simplitatea, bunul simț și modestie propriei familiei Creangă, generând un puternic sentiment de pioșenie pentru faptul că ele sunt mărturii autentice ale tradiției populare a locuitorilor din această parte a țării. Sper că v-a plăcut această vizită în muzeul virtual al personajului Smaranda.